Gardul în Stumble și o să mai dăm și noi la rotițe de-astea, la asta clar nu, la asta nu, că sunt 6 minuni, doar că n-am gemă. Așa că puteți să vedeți acolo sus. Dar înainte să începem acest episod, nu uitați să dați like, subscribe, share și coment. Dacă mai vreți videoclipuri de genul, nu! Ați văzut și voi cât de aproape era să-mi pice noua specială? Doamne, nu mă forț. Ai, ia și aici free, 2 minute, să nu mi pice caleașca. Dar cum v-am zis, like, subscribe, coment și share dacă mai vreți videoclipuri de genul. Haide! Nu, așa este tot asta de aproape. Ca să zbor la o rată. Ați văzut? Vă rugați la Dumnezeu să-mi pice token. Asta vreau să vă rugați la Dumnezeu să pice mie o token. Acum mai să încep Stumble-ul. Ce mi-a apărut pe ecran? Dacă voi știți ce e, hai să începem Stumble-ul. Așa, perfect. Asta are ochelari să duce la plajă. Cine știe pe Fortnite, adică cine îl știe pe Fortnite, să-mi lase în comentarii să văd pozele cu adevărate poze, că poate nu. Și acum hai să începem. Uite, mai așa, mai ușor, mai greu. Să facem și noi un win clasic. Hai că sunt primul eu. Eu sunt primul, așa perfect. Nu, uite. E default. Bă, eu sunt primul. A, ce-a dat-o. Mam, dacă mă întreb ce aia. N-a fost. N-am, mă. Bă, dar n-am dat piciorul. Da, important. Bă, no, bă. Da. Number 1, boys. Hai să vă dăm pe ăsta. Uitați Regina Maria. Uitați-o, nu s-a calificat. Cine a pus bă în față ei? Ăsta a pus în față ei, ăsta. Aia acolo. Le vedeți printul. Ma boy. Așa. Mamă, sper să... Mamă, m-a rugat Dumnezeu, bă! Asta să nu pice fix, asta mi-a atât. Nu uitați dacă vă place această mapă, că mie nu-mi place. Această mapă. Mamă, nu, hai. Mamă, sunt eu dacă trec pe aici. Mamă, m-a lovit. Ați văzut și voi? Nu, aici, nu-mi place aici. Haide, hai să mă calific măcar. Bă, nu. Hai, perfect. Nu, așa perfect. Așa perfect. Perfect. Mamă, mă. Hai, le dăm pumni. I-am dat pumni la găini. Bă, nu. Bă, mi-a dat pumni. N-am deci. Nu. Haide, nu, bă, da! Îmi dă ăsta tot punct. Bun, s-a terminat rândul, stați calm, că s-a terminat vlogul. Păi, o să facem acest, adică mergem aici, apăsăm la 1, dăm aici, așa. Unde eram? Uite, mapa asta. Să vă arăt umit pe mapa asta. Adică 2000 mă rog, pe mapa aceasta, care nu știu cum se numește, că eu știu, știți? Bine, hai să vedem. Nu băgați să seamă comătul acesta, de cascavalul. Uite, m-am dat la mapa asta. Hai să vă arăt. Eu sunt singur aici. Nu contează dacă o să pierd sau ceva. Mai întâi o să trecem de acestea.
Era tare dacă... Mama, ați văzut și voi la schema asta? Stai să trecem de aceste nivele. Că acolo, la final, da, vă arăt o schemă. Așa, mergem pe aici. Eu sunt după tabletă, dacă vă întrebați. În general, youtuberii, ia fiți atenți. Deci aici nu săriți, nu nimic, doar mergeți așa și dați-mi OP. Ați văzut că am trecut prin aia? Doar că a venit cardul. Al doilea mic, zică, dacă sărim aici, sărim aici, sărim aici, așteptăm și stăm aici, aici, așa, uite, vedeți? M-a băgat sub apă. Vedeți? Și dacă jucați cu cineva, haideți, o să vă găsească, dacă nu vedeți numele, nu o să vă găsească deloc. Și mitul ăsta este adevărat. Hai mai văd ăsta cu... Uite, dați-mi OP. Ați văzut că m-a trecut un pic prin apă? Da, totuși, hai ne calificăm. Apă, n-are sens să sun. Aici, mergem aici. Calificarea easy people. Mă dau aici, ăsta corona. Asta o luăm pe aici. Perfect. Nu ne-a dat chiar nicio coloană. Acesta a fost vlogul. Eu vă pup. Nu uitați să dați like, subscribe, share și coment dacă mai aveți videoclipuri cu Istanbul. Eu v-am pa, pa.